Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Iată că a venit primăvara, moment în care putem să ne bucurăm cu adevărat de toate minunile astea lăsate de Dumnezeu pe acest pământ. Vom vorbi din nou despre plante, pentru că eu sunt de părere că Dumnezeu prin plante ne-a lăsat toate soluțiile la toate problemele noastre. Plantele având rolul de a ne hrăni, dar totodată de a ne vindeca. Cel puțin aceasta este părerea mea, dar este una și dovedită. Nu de către mine, ci de către mari cercetători, de către pionieri ai botanicii, de către pionieri ai tratamentelor naturiste. Iar astăzi a venit momentul să mă revanșez față de dumneavoastră, pentru că acum un an v-am prezentat o rețetă care a fost dezvoltată de titanul medicinii naturiste, așa cum aș putea spune eu, Maria Treben, și anume siropul de păpădie. Atunci m-ați întrebat foarte mulți dintre dumneavoastră dacă există vreo alternativă pentru a putea beneficia de efectele terapeutice ale acestei plante, dar fără ca noi să o tratăm termic și să adăugăm acel zahăr la care unii dintre dumneavoastră sunteți oarecum reticenți. Deși vă asigur că reticența dumneavoastră nu este una întemeiată. Și așa cum v-am promis, astăzi a venit momentul să discutăm despre o altă rețetă, o rețetă care nu mi-aparține, nu o să o găsiți scrisă în nicio carte. Este o rețetă care este foarte simplă și care a fost dezvoltată de niște călugări. Cel puțin la mine de acolo a ajuns. Și aș putea spune că are aproape aceleași efecte cum are și acel sirop de păpădie dezvoltat de celebra botanistă Maria Treben. Pentru mulți dintre noi, această păpădie, această floare galbenă, reprezintă o minune. Pentru foarte mulți dintre noi nu reprezintă nimic altceva decât o bălărie care ne invadează grădinile și care trebuie să ducem o adevărată luptă, dacă aș putea spune așa, să o stârpim. Ceea ce nu știu foarte mulți, și pe această cale aș vrea să trag un semnal de alarmă, este că a avea în jurul nostru păpădie, sau cel puțin a avea acces la această plantă, nu reprezintă nimic altceva decât o binecuvântare. Pentru că păpădia este cu adevărat o plantă minune care poate fi folosită cu real succes în tratarea și ameliorarea foarte multor afecțiuni, în special a bolilor de ficat, a afecțiunilor de ficat, ale colicistului, ale bilei. Dar este totodată un detoxifiant uimitor. Ajută la slăbire, la pierderea în greutate, ajută la îmbunătățirea funcțiilor organismului, stimulează imunitatea, este plină de vitamine și are o cantitate enormă de antioxidanți, despre care se știe că antioxidanții nu sunt nimic altceva decât cei care ne țin organismul tânăr și care întrețin procesele biologice în organismul nostru și nu lasă celulele să se deterioreze. Nu sunt eu acum mare profesionist, dar din câte cunosc, păpădia este una dintre plantele terapeutice cu un efect uimitor în tratarea diferitelor afecțiuni. Despre beneficiile ei putem enumera și putem sta de vorbă 10 ore de aici încolo, sau poate o săptămână, sau dacă vine unul mult mai specialist decât mine, poate un an de zile. Așa că haideți să vă prezint rețeta despre ce este vorba, cum puteți să o preparați, de ce anume aveți nevoie, cum să o păstrați, dar mai ales cum să o folosiți. Și singurul lucru de ce avem nevoie este de câteva flori de păpădie, pe care o să le culeg chiar acum. Foarte important este că atunci când dumneavoastră recoltați florile de păpădie, este să beneficiați de un anotimp însorit, adică afară să fie căldură, iar floarea de păpădie când o culegeți să fie deschisă total și să lase urme de polen atunci când o culegeți. Nu aveți nevoie decât de o farfuriară, un recipient, un castronel, undeva în jur de 20-25 de flori de păpădie pentru a face această rețetă, care este foarte simplă și despre care o să vorbim imediat. Așa cum v-am spus, eu sunt foarte recunoscător să am această plantă în grădină. Gata, dragilor, am adunat nici mai mult, nici mai puțin de 30 de flori de păpădie, pentru că așa spune rețeta pe care am dobândit-o cu mari insistențe. Nu știu ce atâta secret, dar eu sunt de părere că dacă dețineți o informație care poate fi de folos cuiva din orice domeniu, ar fi bine să o împărtășiți prin toate mijloacele pe care le aveți la îndemână. M-am așezat confortabil în acest scaun în grădină la mine, pentru că puteam să merg oriunde altundeva, în bucătărie sau la o masă, dar mă simt minunat aici unde pot auzi păsărelele din grădina mea.
Cel de-al doilea ingredient în afară de aceste flori este miere. Aveți mare grijă ca mierea să fie una naturală, să fie una de albine, sau de fapt de drept, dacă am putea spune, să fie una provenită din flori, nu din alte surse. Pentru că în ultimul timp, datorită lăcomiei, se mai practică și aceste practici. Un indicator foarte bun al unei mieri 100% naturale ar fi cristalizarea. Sau cel puțin, așa mi-au spus și mie niște prieteni apicultori care chiar fac miere de calitate. Iar după aceea, cel de-al treilea obiect care vine este un recipient steril. De preferat un borcan care se închide hermetic. Și tot ceea ce trebuie să faceți este să puneți 30 de flori într-un recipient de acest gen, cum fac și eu acum. Al meu are 700 de mililitri, dar nu o să-l umplu. O să adaug aceste 30 de flori de păpădie în acest borcan. Le mai numărăm? Nu cred că este nevoie. Aveți încredere în mine. Ca să nu pierdem foarte mult timpul. Ia auziți ce dragoste pe căței mei ce se joacă acolo în spate. Ceea ce vreau să vă menționez este că nu trebuie spălate aceste flori. Le puneți așa cum le-ați recoltat din grădină. Aveți grijă să nu le recoltați după ploaie, ca ele să fie umede sau dimineața de vreme. Recoltați-le atunci când este soare și puneți-le într-un recipient, peste care nu trebuie să faceți nimic altceva decât să adăugați mierea aceea naturală. Poate vi se pare banal, atâta vorbă, aproape 5 minute, doar pentru a pune niște flori de pupădie și niște miere într-un borcan. Probabil că unii dintre dumneavoastră ați văzut videoclipul meu despre siropul acela din muguri de brad, care în cea de-a doua parte a fost făcut asemănător. Dar nu este un lucru banal, pentru că beneficiile unor plante le putem obține în două feluri. Primul ar fi prin tratarea termică, adică prin ceai, prin infuzie, prin diferite forme, și astfel noi extragem toți nutrienții și toate substanțele active din interiorul acelor plante. În schimb, mai există o soluție prin care puteți face acest lucru, și anume prin fermentare. Deci dacă ar fi să pot cataloga cele două metode prin care putem extrage substanțele active dintr-o plantă, ar fi prin fermentare, ceea ce facem și noi acum, sau pur și simplu prin tratare termică. După cum vedeți, s-au astupat oarecum florile. Acest borcan are 700 de mililitri. O să mai adaug puțină miere, pentru că la 30 de flori spune că mierea trebuie să fie undeva în jur de 400 de mililitri. Și astfel merg oarecum pe ghicite, nu stau să măsor foarte mult aceste produse. Mai adăugăm puțină miere. Și vom lăsa întotdeauna un spațiu deschis și tocmai de aceea am folosit și acest recipient mai mare, pentru că această fermentare la rece care va avea loc va degaja oarecum niște bule inexistente. Să spunem că și-ar mări foarte puțin volum. Iar acest lucru implică ca recipientul dumneavoastră să nu fie umplut perfect. Și după cum îl vedeți, cam așa trebuie să arate. Secretul este ca dumneavoastră să puneți acest borcan într-o cămară. Nu-l țineți la frigider, îl lăsați într-o cămară și îl puteți utiliza cam după 30 de zile. Cel puțin așa mi-a fost prezentat și mie. Efectele și substanțele nutritive din aceste plante de păpădie se vor elimina în mierea respectivă printr-o fermentare lentă la rece care are loc în această miere din acest borcan. După 30 de zile puteți consuma atât mierea, dacă puteți consumați și plantele întregi, pentru că nu vă va face rău, vă va face numai bine. Așa cum v-am spus, rețeta provine de la niște călugări. Eu am testat-o acum un an, foarte bună, nu am o afecțiune pe care să o tratez, în schimb eu folosesc această rețetă și siropul tradițional doar preventiv, pentru că simt eu că îmi face foarte bine. Și astfel pentru diabetici, dacă aș putea spune așa, o linguriță, dacă renunțați la anumite mâncăruri care vă pot ridica glicemia, puteți veni în compensare cu o linguriță din acest produs și astfel dumneavoastră puteți beneficia de efectele terapeutice uimitoare ale păpădiei. În concluzie, putem să-l denumim sirop de păpădie cu fermentare la rece.
Cam despre asta este vorba și acesta este produsul. Sper că v-a încântat acest material și sper să vă fie de folos. Cât despre beneficiile arhicunoscute ale păpădiei, v-am spus, vă puteți documenta oriunde, dar dumneavoastră sunt sigur că cunoașteți deja aceste aspecte. Așa că până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. Gata, am reușit, m-am ținut de cuvânt și v-am prezentat un produs care are aceleași efecte precum siropul Mariei Treben, decât că nu folosim zahăr. V-am pupat!